Alexandra, Crina, Ioana, Nana, Andrei, Ionut, Sorin, Marcel, Mădălina, Irina, Oana și Roxana, Călin, Robert, Mircea, Aron, Răzvan și Miron, Denisa, Delia, Ramona, Nana, Constantin, Dorin și Mirel, Cosmina, Ingrid, Anemona și Simona, Alexandru, Vlad, Laur, Florin, Ovidiu, Gabriel, Bogdan, Flaviu, George și Silviu, Teodora, Anca, Mirela, Alina, Sorina, Cristina, Monica, Dina, wow! Claudiu, Cezar și Dragoș, Dorian, Iulian, David, Lucian, Horea, Ciprian, Daniel, Eduard, Mihai, Denis, Tudor, Darius și Niculai, Radu, Sergiu, Adelina, Ana, Luiza, Adriana, Carmen, Bianca, Liviu, Marius, Laura, Iulia, Lăcră, Mioara, Lori și Lidia, Raluca, Emma, Simi,